Fostul mare arbitru Dâmbovițan a făcut o analiză succintă a evoluției Chindiei în confruntarea de la finele săptămânii trecute. Negoescu s-a bucurat de succesul trupei lui Marian Pana și a remarcat că lipsa omogenității lotului Dâmbovițan a fost vizibilă în anumite momente ale partidei. Domnule Negoescu, ați fost în tribuna stadionului Eugen Popescu la meciul de debut pe teren propriu pentru Chindia Târgoviște, o victorie cu 2-0. Cum vi s-a părut noua echipă a Târgoviștei? Noua echipă a Târgoviște, cel mai bun lucru este faptul că s-a câștigat, pentru că victoriile aduc liniște la echipă, aduc liniște în pregătire și ca joc nu a fost răucit jocul. Încă mai e de lucru la echipă, sunt jucători din diferite părți aduși care trebuie să creeze relații de joc și cred că ușor, ușor se va forma și o echipă bună la Târgoviște. 6 puncte obținute de Chindia, 4 de FC Municipal Târgoviște, doar 1 de Electrocity-ul. Per total, cum vi se pare bilanțul Dâmboviței la nivel de divizia C? Deocamdată bilanțul este pozitiv, dar de acum încolo încep meciurile grele. Acum au fost meciuri relativ ușoare sau puțin grele. Acum încep meciurile grele. Chindia, FCM-ul se deplasează la Clinceni, etapa viitoare. Am fost la Clinceni sâmbătă la un joc Clincenii cu Competu, joc de divizia B, mult peste divizia C, foarte, foarte apric disputat.